Dumnezeu, ce ești în toate, știi toate și stăpânești peste toate. Mântuitor, prea curat, neîntinat și fără de păcat, adu-mi astăzi sănătatea, cea de care trupul meu are nevoie pentru a putea împlini cele plăcute ție. Adu-mi astăzi înțelepciunea de care mintea mea are nevoie pentru a putea să se ferească de cel rău. Și adu-mi Tu, Doamne, astăzi bucuria și binecuvântarea de care sufletul meu are atâta nevoie pentru a putea să fie el mărturie vie a bunătății și a milei Tale. Doamne, Tu înfăptuiești vremurile și numai Tu știi toate cele câte mă așteaptă. Așa că dă-mi putere ca să pot primi și accepta tot ceea ce Tu lași să se împlinească întru sfânta voia Ta. Amin. Dumnezeule, făcător de minuni, Duh prea curat, cel din fecioară întrupat, cel ce îmi asculți rugăciunile și îmi împlinești dorințele, cel prin a cărui voie stau toate în ființă și cel a cărui putere le supune pe toate. Luminează-mă, Doamne, cu lumina Ta cerească și acoperă-mă cu harul Tău. Fă ca, stăruind eu în această rugăciune, credința mea în Tine să sporească și dă-mi să înțeleg că tot ce mi-e dat să trăiesc, fie că e înspre mulțumire sau înspre îndreptare, e cu un rost bine știut de Tine, Doamne, iar ceea ce Tu rânduiești înspre împlinirea lucrării Tale e deasupra plăcerilor și a poftelor oricărui om. Tu le cunoști, Doamne, pe toate cele nebănuite și Tu stăpânești în vecie peste toate cele trecătoare. Învrednicește-mă, Doamne, ca să pot iubi toate faptele Tale. Îndreaptă-mi gândul înspre a înțelege că toate cele ce mie îmi par de neîmplinit, Tu le poți împlini pentru mine. Și deschide-mi inima în fața miracolelor Tale. Amin.